Hello! Bine ați venit la un nou episod de vlog. Astăzi ce credeți că o să fac? Am să mă vopsesc. Da. A venit timpul pentru că, uitați că mi-a crescut părul și chiar dacă am spus eu că o să las să mai respire, cred că este cazul să fac asta pentru că nu îl mai suport și am să-l vopsesc doar la rădăcină. Prin spate nu știu exact ce o să iasă. Dumnezeu cu mila. Winnie! Winnie! Hai sus! Te vopsești pe tine? Hai la mami! Hai, fetiță! Winnie! Winnie! Ia uite ce are mami, nu vine. Nu vrea. Winnie! Așa, hai! Bravo, fetița! Ia pe tine! Mama ta mea țeapă de la după vopsea. În caz că mă găsiți leșinată, să știți de ce. Nu am o mare teorie, știu că trebuie să se înceapă din spate, dar o să încep și eu din față, că e mai simplu. În spate, după cum simt, mai rece. Hai să îl îndreptăm și să vedem rezultatul final. Gata, rezultatul final. Hai că e bine, încă mai am păr, este situația sub control. Cam atât pentru astăzi. Vă aștept să vă abonați, să apăsați clopoțelul. Pe Facebook mă găsiți Iulia Dance, pe Instagram Iulia Dancer. Vă pup și vă iubesc!